Bună ziua, numele meu este Alexandra și astăzi vom învăța despre câteva entități esențiale în statistică, de exemplu medie, mediană și cuartile. Dar, înainte de a trece la treabă, aș vrea să vă vorbesc despre blackjack. Blackjack-ul este un joc foarte popular în lumea cazinourilor, în care jucătorul care are suma cărților 21 sau cel mai aproape de 21 câștigă. Practic, ceea ce este important aici este că e vorba de un joc al norocului, deoarece uneori pierzi mâna, alteori o câștigi. Un alt lucru important pentru noi acum este că statistica are deviația standard cea mai mare, iar în această prezentare vom înțelege ce presupune acest lucru. Accentuând ideea de pierdere și de câștig la blackjack, ne putem imagina că suntem managerul unui cazinou și vrem să știm câți oameni câștigă și câți pierd, poate chiar și suma. Astfel, avem nevoie să analizăm aceste fenomene și de a le observa din punct de vedere statistic. Grafic, vom folosi ceea ce se numește o histogramă, care îți arată frecvența diferitelor consecințe ale unei măsurători repetate. Discutând histograma simulării jocului de blackjack, primul lucru notabil ar fi forma dată de comportamentul datelor introduse. Histograma are o formă de clopot, aproape simetrică, mult cunoscută sub numele de distribuție gaussiană sau normală. Axa orizontală este axa sumelor câștigate sau pierdute, iar cea verticală indică numărul de runde jucate. Vârful histogramei este punctul cald al distribuției sau densitatea cea mai mare de date, adică ce se întâmplă cel mai des în rundele de blackjack jucate în cazinoul nostru. Proiectat pe axa câștigurilor, vedem că se raportează la o valoare negativă, mai mică decât 0, vârful nostru, adică majoritatea oamenilor pierd la blackjack, astfel aici apare profitul ce susține afacerea cazinoului nostru. În schimb, axa orizontală a câștigurilor arată o întindere largă a datelor sau o distribuție mare. Asta face blackjack-ul interesant și captivant, deoarece, de la limita negativă la cea pozitivă, jucătorul vede cât poate pierde cel mai mult și cât poate câștiga cel mai mult. În acest fel, operează și studiile medicale. Doar că nu este întotdeauna necesitatea de a reprezenta grafic folosind histograme, deci putem face economie de cifre prin descrierea distribuției normale doar prin două unități, media și deviația standard. Practic, ceea ce am discutat până acum, adică acel vârf al histogramei pe care l-am descris și distribuția datelor, care acum, statistic, le vom numi medie și deviație standard. Cele două sunt utilizate pentru a sintetiza volumul de date și de a arăta caracterul distribuției în care se află. Media constituie suma datelor din serie împărțită la numărul de date, similar mediei aritmetice din matematică, iar deviația standard arată împrăștierea datelor față de medie. Pentru a înțelege mai bine conceptul de deviație standard, această histogramă, care este o distribuție normală cu o formă simetrică de clopot, ne ilustrează media, ce este linia verticală din centrul imaginii, iar împrăștierea datelor poate fi etalonată sau calibrată cu ajutorul deviației standard. Liniile verticale albe din ambele părți reprezintă delimitările intervalelor de 1, 2 sau 3 deviații standard. Dar deviația standard este o măsură a dispersiei, astfel încât a fost stabilit că o deviație standard reflectă distribuția a 2/3 din date, iar pentru două deviații standard 95% din date. Cu toate acestea, nu toate datele sunt normale, așadar merită să ne complicăm și să discutăm despre cele anormale. Analizând acest exemplu de grafic ce studiază fluxul de pacienți ce vin în camera de gardă și timpul de așteptare dintre aceștia, putem observa clar că nu este o distribuție normală, nu are acea formă simetrică de clopot. Astfel, ne orientăm în cazul distribuțiilor anormale cu acești indici cu funcții similare celor din distribuția anormală, mediana și intervalul cuartilic. Acest parametru numit mediana este o valoare ce împarte distribuția în jumătate. Mai exact, jumătate din valori sunt mai mari decât mediana și jumătate mai mici. În cărțile de statistică, mediana este definită ca acea valoare a unei serii ordonate crescător sau descrescător, care împarte seria în două părți egale. Dar care este măsura dispersiei în distribuția non-normală? La datele normale aveam deviație standard, iar în cazul celor anormale introducem noțiunea de interval cuartilic, care este dispersia datelor aflate în zona de mijloc a distribuției.
Avem exemplul următor cu un șir de punctaje de la examenul de admitere la medicină. Nu este o distribuție normală și vrem să aflăm mediana și intervalul cuartilic. Mediana, după cum am mai spus, este cea care împarte seria de date în jumătate, adică este valoarea de mijloc în șirul de punctaje. Fiind 11 punctaje ordonate crescător, a șasea valoare va fi mediana, prin prisma faptului că în jumătatea inferioară există 5 punctaje și în cea superioară există tot 5 punctaje. Așadar, mediana este 70, adică jumătate dintre aplicanți au luat sub 70, iar jumătate au luat peste 70. Dar putem face același lucru și cu aceste jumătăți de interval create de mediană. Le putem înjumătăți, iar aceste valori de mijloc se numesc coartile. Coartila 1 fiind valoarea de mijloc a primului interval, iar coartila 3 fiind valoarea de mijloc a celei de-a doua jumătăți. Mediana mai este numită și coartila 2. Putem deduce acest lucru. Astfel, putem aprecia și analiza datele din intervalele imediat alăturate medianei, adică intervalele coartila 1 mediană și mediană coartila 3, reunite sub denumirea de interval cuartilic. Așadar, intervalul cuartilic este situat între valorile 63 și 77, care sunt coartilele 1 și 3 în exemplul nostru. Și cu asta încheiem această prezentare despre tendința centrală statistică și ce indicator folosim. Sper că a fost util și stay tuned pentru episoadele următoare.